Tano Caridio, care s-a jucat în Caracatița, sau când se vede la Piovra, Caracatița. Uite ce fain se vede. Îmi pare rău că unii dintre dumneavoastră, vă rog să dați drumul la film, unii dintre dumneavoastră îmi pare foarte rău că nu ați prins filmul. Uitați-l că vine. Filmul este dureros din punct de vedere Pornește Blitz și lasă Blitz să prins mă. N-am cum. al structurii mafiei italiene. Este de fapt vorba despre creierul mafiei siciliene. Da. Filmul găsiți pe net. Tano Caridio este creierul mafiei siciliene. Ca actor încerc să-l joc eu într-un episod dureros, cred eu. Giulia, despre a cărui personaj este vorba în acest episod pe care îl joc eu, poate foarte scurt, este verișoara mea. Ea este adusă pe targă împușcată de poliție pentru că tocmai a colaborat cu mafia, cu Tano Caridio, eu fiind verișorul ei. Apare în acest personaj comisarul Catania, un comisar care era din partea poliției, cu siguranță, dar care avea o apartenență cu mafia, dar nu de a omorâ oameni. Sigur, rămâne de văzut scenariul. Ca actor. Vorbesc ca actor. Vlad, ieși din cadru. Ce e de s-ar vedea și Blitz-ul ăsta? Nu știu cum dracu se pornește. Hai să faci pe știu de bani. Eu să grijă de dreapta. Și de parte de la mea. Trec în cadru într-un ce faci cu ăla? Bă, ești prost. Era José Antonio! Sí. De la organización mafia siciliano. Poliția este peste tot, am ajuns. Pe cine caută? Închide telefonul. Pe vremea nu erau telefoane. Poliția din radio vorbesc. Opriți-vă. Bă, oprești telefonul. Nu putem. Așa, gata. Nu putem fără. Ce vrea? Ce documente caută? E la poliția italiană, sì! D'accordo?
Poliția trebuie să caute niște documente care să ducă fața justiției. Fiind vorba despre creierul mafiei, poate să mă și ucidă, dar nu are probe. Nici să mă aresteze nu are probe. Ce-a căutat poliția? Au plecat? Bun. Și de ce nu m-au arestat? Că m-au văzut. Da! Bă, de departe mai stați, bă. Retrospectiva înainte de aia. Se pune genunchi, nu? Vezi că nu este văzut prima dată. Închideți porcile! Fiecare duminică. Era Tano Caridio, sì! Clar. Avem o informație. Spune! În prima zi să mor dacă stau în prima zi. Verișoara dumneavoastră a murit. Catalogul și băia veneau. Ce? Da. Ce? A fost trimisă de poliție. Gloria! Băi, ce milă de Giulia, mă! Gloria! Nu se face mie, nu face nebunii. Da? Vreți să mai aibă unul care să fâie, știi? Interpretează pe ton. Am avut un rateu! Prima dată. Ai, Doamne, de-ar fi becul ăla prins tot timpul. Ce rateu am avut azi! Gloria! Mai pici o dată. Mai pici o dată. Giulia! Mai lasă o dată pe spate. Acum pe spate, pe spate. Împușcă-te și tu acum! Pușcă-te. Nu poți să răi fără ea! Gloria! Ia. Dă-ți